dacă mă lăsam eu inspirat, deci fii atent, garnitura la termostat e aia de închidere a apei, e distrusă. În episodul trecut ați văzut cum pornește o mașină după 3 ani de stat. În episodul de azi o să vedeți cum arată o distribuție după 20 de ani. V-am spus data trecută că nu vă zic despre ce e vorba cu tricourile astea. Hanoracele în ediție limitată s-au terminat deja. Tricouri nu pot să zic că mai sunt multe, dar v-am promis că o să vă anunț o chestie destul de tare legată de clipul de 200.000 de abonați. Dintre toți cei care veți lua hanorac sau tricou hanorace, în sfârșit nu mai sunt, în ediție limitată, 10 dintre voi veți face parte într-un fel, dar nu pot să vă zic în momentul ăsta pentru că e o surpriză, din clipul nostru de 200.000 de abonați. Să le mai zic ceva tare, cred că îmi merită. Și o să vă bateți pentru o mașină. Mai mult de atât, chiar nu vă zic, vor participa strict cei care au luat tricoul ăsta sau hanoracul în ediție limitată care s-au terminat. Hai să ne apucăm să facem bucăți mașină. Sculă de mașină. Absolut. Sculă că vă sculă. Și pornește, nu așa. Ceva profesional aici. Gata. Ole. O genitură. Antrenament. Să ai drept, în poziția drept, da? Antrenați terare și pentru competiții. Uite, ia și tocat. Și fac și de alea așa. Ești în competiție? Ha? Care și?
un pic încoace. Tragi tava și bagi masa sus de desubt, da? Gata, e băgată sub. Bun. Las motorul cât să atingă? Da. Stop! Nani, nani, puiu, mani. Elegant. Îl adorm acum, stac cu nani. Mai? Gata. Mai dai o secundă. Atât. No. Mai dai că nu s-a pus. Mai dai un pic. Acui. Dai. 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 Sus. Doilea semn de fabrică, da? De fabrică aici. De cupătura cu linia de aici. Da? Deci asta cu came, pompa de injecție aici. Are vârful ăsta tăiat din ea și aici. Nu, e de fabrică, e de fabrică. Da, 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 e de fabrică. Și jos pinionul la pompa aici. Dar nu se vede că e murdat. E de cupătură cu... Ba, dar se vede acolo. Deci, cu astea fiind spuse, îl mai învârtim o dată. La pompa de injecție are o mică deviație. Semnul aici și vine lângă. S-a strâns ceva pământ aici. Ce întinzătură! Nu scrie nimic pe el sau nu vedem noi, nu știm. Ba da, scrie aici, NTN. E original. E original, nu? Da. Nu e cititorul. Proprietarul are mașina de nouă Da. și distribuția nu a făcut-o. N-a făcut-o niciodată el, nu? Nu. Mașina asta de 8 ani e din 2001. Da. Deci asta este distribuția ei, de când a făcut o mămicuță în fabrică. Deci cureaua arată impecabil de bine. Impecabil rola. Deci nici măcar nu purie. Dar o rulă care are vaselina de ceva ani în ea, s-ar putea în momentul când îl încălzești să înceapă să se subțieze un pic prea mult. Da. Întinzătorul. Nu curie nimica. Scoate pompa de apă acum. Pompa de apă la Mazda, în general la Mazda, pe curea și Mazda mai nouă diesel, e foarte greu accesibil la schimbarea ei. Adică pe mașină ar fi fost pe partea din spate și foarte incomod de montat și foarte greu de montat la loc. Se pare că și generația veche era la fel. Ca și la cele... acolo a pornit de mult. Da, e de multă corodare de aluminiu. Uite ce aici. Dacă nu-mi doare 20 de ani nimeni acolo.
Și n-a pus nimic, adică tu sfârșit probleme. Este ascurs bine înseamnă. N-am spus mai bine. Și am dat jos pompa de apă. Cu termostat. Da. Termostatul e în cutiuța asta aici. Rulment, Buc, și ce crede el, adică o revizie? A? Pornea mașina și ce făceam aici? Ia vezi, bălică. Bravo ție, frate. Mi-ai făcut-o. Dacă mă lăsam eu inspirat, deci fii atent, garnitura la termostat e aia de închidere a apei, e distrusă. Eu cred că trebuie să tap mai mult la motorul ăsta, să știi. Asta e garnitura exterioară și garnitura care închidea aici e terminată. De la antigel. Nu, că mai avem unul aici frumos care spune așa: dacă vrei să mă desfaci pe mine, trebuie să desfaci țeava de la eghereu. Momentul adevărului, Rareș. Vom afla în ce situație se află turbina. Omul a zis, dacă e nevoie, reparați-o, dați-o jos, direct. Nu. A zis, dați-o jos direct și reparați-o. Dați-o jos, direct și reparați-o. S-a gândit că are o vârstă. Vizibil arată foarte bine. Vizibil. Și axial. La prima vedere. Da. Și axial. Momentul adevărului. E țiplă. E tank. Da. E tank. Deci nu are axial, nici longitudinal. Merge foarte bine. Bun. Era ideea că era după colț, trebuia să dau jos și pe asta, știi? Și am încercat să... Merge spălat. Toate merg astea. Vine tot ce aici merge spălat, nu se pune problemă. Da, acum poți să scoți pe ăsta ca să ajungi la șurubelul de acolo. Stai. Mai am aici la... Înțeles? E chiar așa cum credem. Ok, strângem. Am strâns întâi, da? Pentru că altfel există riscul să rupem. Și nu voiam asta. Și așa am scos țeava de la eghe. Totul ca să ajungi la domn. Hai că-s curios să văd și ambrajul, dacă e original. Proprietarul n-a zis nimic de că l-ați fi schimbat, dar... Nu e schimbat. E, cred că, original. Motorul stă bine? Stă foarte bine. Sesam? Dă-te la o parte. Sesam, deschide-te. Rulmentul e doar ruginit. Păi aici ruginește oricum. Și mi-a ieșea greu din priză de acolo. Rumentul puțin hurie. Discul este foarte uzat. Aproape că nu se mai văd striațele. Este terminat Și colorat. și este făcut de firma. Excedi. Dăm și volanta jos sau nu dăm? Păi nu știu dacă o are de schimbat. Nu. Volanta o dăm jos. O dăm pentru simering. Și rumentul? Și rulmentul e... Și tu vrei să schimbi ăsta și ăsta. Da. Asta se dă așa. O să dai greu jos. La Mazda, da? 1. Da. 2. Aolo. Da? 3. 4. Am dat jos echireu.
O fi bine? O fi rău? O fi rău? Ăsta Este murdărel, cu presiune pe aici spălat și aici, dar nu e foarte murdar. Gata, e greu. Ne uităm un pic cu lampa pe acolo, să vedem ce se întâmplă. Luăm o hotărâre dură pentru Patrick și Popor. galerie. Bogdan? Luăm o hotărâre violentă. Hotărâm să-i dau jos galeria. Adică la modul eu aș da-o jos. Păi la cum arată și eu zic că ar fi cazul. Nu e foarte mult, dar dacă nu dăm jos acum, Nu se mai dă jos niciodată. nu, se va da jos în felul următor. Se va desface distribuția când se hotărăște clientul sau hotărăște un mecanic la un moment dat. Aha. Se va da jos pompa de injecție și după aia va scoate galeria. Noi acum, practic, ca să dăm jos galeria, trebuie să dăm jos pompa de injecție și dăm jos asta. Pentru că am desfăcut distribuția pentru a o face. Da, mă. Adică facem două lucruri într-una. Adică facem distribuția și datorită că avem distribuția desfăcută, Da, mă, ăsta e momentul cel mai bun. bun pentru om să facă acum, da. Și acum, eu zic că dacă sunteți de Trebuie acord, să iasă cum trebuie mașina, deci da. deci o dăm jos. Da, bă, da. Atunci poți să zici de o garnitură de galerie de admisie? Ia văd, ia. Ce avem noi aici? Asta mișto. Oho, cu clapete frumos. Murdară frumos, nu? Păi da, Deci am procedat bine, nu? foarte. Data asta. E diapan. Ce ai pus aici, nouă vălică? Simeringuri la planetare. E, na? Da. Frumos. Și aici ai pui rulmen nou? Da. Aici, în găurica asta. Ai scos rulmentul vechi și pune rulmen nou. N-ai vrut să filmezi fata că n-am scos. Eram la baie. Ei, făceam alte chestii pe aici, încercam să spăl un pic situația. Dar nu prea mi-a ieșit. Mai e. Aha! Bă, ce înseamnă mâna asta lui Bălică, mă? Performanță aici, calitate. Ai sin? N-ai Putere. Sin. Ni sin, ai sin. Deci intra bine discul? Mai jos, mai jos, mai jos, mai jos. Nu, pune mai la Mai stânga. la dreapta, mai la stângă? E bine, nu? Hai să-l centrez eu, bă. Bă, e pe centru imaginii, aș putea Pe spune. centru imaginii. Doar că mai duce în spate făcurile. Și bă, bă, băi, n-are mă nimeni așa. Uite cum vine cutia, știți?
poartă el. Ăștia fac poze. Ia Aline, fă tu prezentarea. Are Aline de desfăcut niște șuruburi. Volkswagen care a stat în mare. Tras auto. Și avem, uite. Astea sunt șuruburile cu reglaj. Dar Și ține cumva ca să vadă și el. se vede presupun. Eu văd și dacă face așa. Deci astea sunt alea de reglaj. Și mai Unghiul de fugă. Mai sunt 6 de aici. Tu te cu parte. Pe care trebuie să le desfac. Aha. Și aici s-a întâmplat o... Și acolo trebuie să le desfac. Acolo nu trebuie să umblu eu, dar oricum dacă trebuia să umble cineva vreodată, inițial vreau să-ți facă cât bascule ca să schimb arcul. Și aici? Care un arc grup. Uite pe partea asta aici. Aici sus. De ce e rupt? De ce nu? Das auto. Aia se întâmplă la el. Nu e de la mașină, Uite, aici e gură de vizitare disc. și pe partea Acolo cealaltă. pui degețelul și vezi dacă Și pe frânează. partea cealaltă. Păi nu prea se vede starea discului dacă nu te uiți pe interior. Da, Și aici la fel. Da, mă, asta am văzut-o. Aici a tras cineva cu degețelul. Auzi, nu? Să înțelegi că trebuie să faci la Da, uite, ăsta arată bine. Are scut ca lumea. Astea sunt plăcuțe. 4 plăcuțe. Da. Să zici, așa și așa. Dacă te uiți pe exteriorul la disc, de afară, zici, bă, nu e cel mai bun, dar nici rău nu e. Corect. Dacă te uiți pe interior, Wow. avem așa și așa. Așa frâna cu 1 centimetru. Bine, frâna și pe asta, dar mai puțin. Hai că frână un pic dacă. Da? În primul rând, cureaua nu trebuie îndoită niciodată. Nu trebuie să o dați peste cap, o să o strângeți și faceți scută. Nu aveți voie. Oricât cât de dragă v-ar fi cureaua, nu strângeți în brațe. Cea nouă. Cea nouă. Aia veche e puteți să... Aia veche e altceva. Așa. Veche e știe meserie. Da, e trecută prin viață. Exact. Așa. Semnele noi le avem aici. Aici, aici, de fabrică. Aici, Ăla de la mărătă la început. acolo. Și la pompa de injecție, aici, aici. Pompa de injecție pusă evident înapoi după semne. Da, este acolo la semn. Se reglează Avans. avansul. Are aici o chestie. Foarte important cum o montăm pompa de injecție. Uite, vezi? Eu am tras-o în dinte că ea se duce așa, acum este fix pe semn. Vârful de aici, de la tablă, cu ăsta de aici. Coincid perfect. Workshop-ul camionului ar trebui un pic lumină, cred. Și este bine. Deci, aici e bine. Aici e bine. Și aici, la vibrochel, la axă, pardon. Este o linie aici, nu știu dacă o vezi asta de aici. Lată. E oricum... Lată. Nu vopseaua, vopseaua e un punct, e un reper, dar nu e vopseaua E semnul. dat peste linia aia. Da, e o linie lată, cât o șerbență mică. Și aici... Este... Uite că ăla se vede ca lumea acum, că e curat. Învârtim motorul. Frumos. Pac, de aici, Acolo. da? Și aici, decupătura că e aici. Deci, bun. Am terminat cu distribuția. Este tiplanul. Bine, doar distribuția. Dar bine, ai făcut și ambreiaj, distribuția, mai schimbă oaia. Să știi dacă, uite, vezi că el așa este tot. Ca să-l ghidezi, să-l țină apăsat. Și iese aici, pe colț. Vezi, iese aici. Ca să ducă după aia pe aici.
Da, vaselina siliconică, specială de garnituri de reparație Trier. Da? Doctorul în operație. Ficatul nu vrea să intre la loc. S-a umflat. Bălica a decis să folosească accelerația gravitațională și l-a întors cu curul în sus. E, ai văzut? Nu cred că ăsta e secret. Da. Îl mai învârtim și l-am scos. Bă, uite mă, a crescut barbă în vărică. Suntem în anul 2022. Alo, hai să nu exagerăm. Acum este intrată, da? Peste tot. Uite-l, vezi? El acum rămâne un pic de la vaselină, uite, fac. Da. Vasilică! Și aici înăuntru trebuie să băgăm o altă vaselină. Asta e de culisanț. Da, care rezistă până la 1400 de grade. Gata. Așa. Punem două pe aici. Și ăsta face parte de aici. Așa. Și gata, un trier. Murdărel, dar nu rău. Uite, vezi? Aici colo de aluminiu. Și aici pe partea din spate deja era umezită garnitura. Că asta e Marta lui Bogdan, că deja era spre pierdere. În momentul când se încălzea, Cum se pare? Curat, modern, între. curat. Curat. Și o să mai dăm și cu soluția, o să fie și mai curat. Ca să îmi repet și eu lecția. Da. Pompa, asta nu e pompă de înalte, Nu. e pompă de injecție. Ok. Da. Cu cap rotativ. Cu cap rotativ. Da, așa se numește. Și asta trage motorina din rezervor Da, corect. și o repartizează la cele 4 injectoare, Da, exact. care se duc direct, țac, Exact. în cilindru. Cum sunt acționate? Anume ce? Injectoarele sunt acționate de el Da. și timpii de unde și ea? Păi acel cap rotativ, Da. înăuntru, sunt niște sertare care la momentul când se învârte și a ajuns presiunea fixă în dreptul la injector, el e decupat înăuntru acolo, fix la 1 se duce. Până vine 3, 4, 2. E ca un Delco? Ceva de principiu, cap rotativ. Ăla face presiune și ăla are fix găurile care când se învârte bagă la fiecare în ordinea aprinderii. Adică găurile făcute în ordinea funcționării motorului. Deci, cu alte cuvinte, dacă pe ăsta nu l-ai pune exact la sen, Nu, ce anume? asta, dacă nu... Nu, dar aia o face, nu, acolo îi dai avansul. Înainte, înapoi, odată ce ai pus la semn, tu te joci din reglajul ăla de avans debit. Să fie timpul mai devreme sau mai târziu al motorinei. Dar distanța între timp, tot aia e. Distanța între timpii, așa e aia, nu e înăuntru un cap rotativ, aia e altă treabă, e mecanică, injecție, pompă de injecție. Nu, aici unde ai văzut acolo era reglajul avansului, la pompa de injecție. Și returul de motorină Se întoarce înapoi în pompă. colectează și de pe aici. Da. Da. Credeam noi că e înfundat, dar nu era o bolă de motorină. Da, era o bolă. E destul de simplu principiul, Da, fără prea multă electronică. fără prea mult senzor, cum s-ar spune. Da. Ce șmechire. Are culbutor, are câte unul. Da, Dar culbutorul apasă pe două supape odată. exact. E un suport special acolo. Da, un teu, Da. ce văd eu. Ca la Honda. Honda cu o axă are 16 valve dintr-o axă. Da. Bine, poziționarea e un pic diferită, Da, e altfel. dar poți să ai o axă SOHC cu 16 supape. Exact. La îmbinături, da? Da, șef.
Că acolo e secretul. Unde are rezistență mai mică. Asta ca să facă contact priză, știi? Ungem un pic garnitura. Din fabrică vine așa, adică nu pune nimeni așa că vrea eu să pună.